Astăzi facem un nou challenge. Voi deja știți challenge-ul culorilor. Eu voi fi culoarea neagră, iar eu albă. De la început, scrieți cine credeți că va câștiga, eu sau Adriana? Și voi scrieți în comentarii care vă place mai mult, alb sau negru. Eu cred că voi câștiga. Ba nu, eu. Atunci să începem challenge-ul. Eu prima. Să caut ceva negru. Dar vreți să mă credeți? Aici practic totul este alb, așa că eu câștig. Ce ai zis? Nu este drept. Acu și ți arătă ție. Stai, unde te duci? Uite ce am găsit eu. Ce ai găsit? O steluță albă? Vin și eu să caut. Nu este niciuna neagră. Ți-am zis că eu câștig challenge-ul. Nu mai crezut. Albă. Nimic. Eu câștig. Dar uite ce am găsit eu. Negru. Coș negru. Hai, încearcă tu să găsești alb. Nu pot să cred că alb nu este. Trebuie să fie. Caută. Trebuie să fie. Eu cred că este. Dar eu cred că nu-i. Dar eu cred că da. Este. Am găsit și eu. Priviți. Eu când am găsit-o pe a mea, nu am văzut-o albă. Cum de-ai găsit-o tu? Foarte simplu. Negru. Alb. A scăpat de Adriana. Caut ceva negru. Ah, da, am vrut să vă întreb. Ce ziceți? Nu v-ați plictisit să facem doar rechizite? Facem și ceva divers, jucării, mâncare. Spuneți ideea voastră. Dar noi vom face azi un experiment. Vom face cu mai multe produse. Așa că eu caut aici la jucării ceva negru. Mașină neagră. Adriana! Am găsit o palitră albă și Miriam mă strigă. Mă duc să văd ce vrea. Miriam, ce faci tu la jucării? Noi cumpărăm doar rechizite. Ce cauți tu la jucării? Doar ce ai tu în mână? Nu zic că ai găsit ceva în culoare albă. Da, am găsit ceva. Hai, explicăm, de ce ești tu la jucării și nu la rechizite? Eu cred că abonații noștri doresc să vadă și alte lucruri, nu doar rechizite. Este deja plictisitor. Și am găsit o mașinuță neagră. Cât de frumoasă! Bine, nicio problemă. Caut și eu mașină albă. Am găsit și eu. Priviți. Uite, Miriam, am găsit și eu mașină albă. Dar, nu uita, trebuie să găsești tu așa palitră neagră. Ah, ai găsit și tu. Negru. Alb. Miriam, nu uita de palitră. Eu nu am văzut niciodată palitră neagră, doar albe sau din lemn. Așa că am pierdut la acest obiect. Și scorul este cât, Miriam? 2-0. Am pierdut. Dar am găsit valiză neagră. Negru. Albă nu văd. Nu este. Adriana! Am găsit un ursuleț de pluș. Da, Miriam, ce vrei? Hai, vină, caută valiza albă. Valiza neagră ai găsit. Întocmai, ce, nu vezi?
Bine, eu caut valiză albă, dar tu ursuleț negru. Să vedem cine câștigă. Aha, bine. Ursuleț eu găsesc. Lăs ursulețul aici. Să caut ursuleț. Dar acesta se socoate sau nu? Eu cred că nu. Nu este totul negru. Nu, ursulețul nu este negru. Adriana vă conduce cu 3-0. Oare ce? Eu voi pierde? Mi se pare că nu este de culoare alb. Dar asta este albă? Nu, este gri. Mă duc să-i zic lui Miriam că nu am găsit nimic. Ce, Miriam, ai găsit ursulețul? Nu, dar tu, valiza? Nu, nici eu n-am găsit. Înseamnă că este 3-1. Mă conduci. Am știut mereu că alb va fi câștigătorul. Nu zi asta până nu am finisat challenge-ul. Dragi abonați, când căutam la ursuleț, am văzut o păpușă albă. Scrieți în comentarii cine iubește păpușele. Eu le iubesc în copilărie acum. Parcă se o mireasă. Astăzi, Miriam cred că va rămâne doar cu un punct. Miriam, am găsit păpușă albă. Ce ai găsit? Păpușă albă! Și de unde crezi tu că eu voi găsi păpușă neagră? Asta a fost și scopul meu, ca tu să nu găsești. Ce, deci neagră mai ești tu? Cauți lucruri care nu sunt negre. Tu tot așa aveai să procedezi, dar nu găsești lucruri negre. Dar dacă nu găsești, asta deja este problema ta. Am găsit! Este îmbrăcată în negru! Nu, Miriam, eu zic că nu e negru. Nu trebuie să aibă nicio culoare în plus, doar negru. Ba nu, eu cred că este negru! Dragi abonați, voi decideți dacă Miriam are dreptate sau nu. Dacă nu am dreptate, atunci scorul este 4-1. Dar dacă am dreptate, scorul este 3-1. Alb, negru, ba nu. Ba eu ador sportul și am găsit gantele negre. Eu aici precis am pierdut. Gantelele sunt întotdeauna de culoare neagră, așa că eu am pierdut. Da, ai dreptate. Îmi place challenge-ul. Deja este 3-2. 3-2. Nu te bucura, pentru că eu oricum câștig. Și uite că am găsit o minge albă. Este pentru volei. Hai, caută neagră, fix ca a mea. Deja văd că nu este. Rafturile sunt la vedere. Unde negru se găsesc? Dar asta? Păpușa, ți-o accept. Dar mingea are prea mult alb. Am crezut că să te păcălesc. Atunci scorul este 4-2. Iată ce am mai găsit eu. Mănuși pentru sport. Mănuși albe nu cred să fie, dar încerc să caut. Iată-l. Le-ai găsit? Nu, am glumit. Chiar am crezut că ai găsit. Am găsit mănuși negre. Dar tu? Nimic. Oh da. Scorul 4-3. Scorul 4-3. Nu mai fac diferența de 2 puncte.
Și tu repede mă ajungi. Am fugit de Adriana. Caut băuturi negre. Cola preferata mea. Să iau una mai mare. Iată asta. E perfectă. Adriana, caută băutură albă. Numai nu lapte. Nu lapte. Ce? Apă neagră? Ah, da, cola este neagră. Și cum găsesc eu băutură albă? Dar Sprite-ul este alb sau nu? Nu, Sprite-ul este incolor. Ba nu, eu zic că este alb. Nu, incolor. Alb am zis. Adriana, tu ai pierdut aici, recunoaștem. Bine, 4 la 4. Și am găsit eu iarăși ciocolată neagră. Și ciocolată albă este. Uite, aceasta este ciocolată albă. Și sunt foarte gustoase. Preferatele mele. Ba nu, a mele sunt mai gustoase. Alb. Negru. Voi, după cum știți, eu iubesc chipsurile. Și am găsit chips negru, preferatul meu. Adriana! Eu am găsit chips negru, dar alb nu este. Pierde, scorul este 5 la 4. Ți-am zis eu, să nu te bucuri prea devreme. Acum găsesc eu ceva. Ce văd eu? Zahăr alb. Ce zici acum? Este egal? Aici precis nu am nicio șansă. Egal. Am găsit biscuiți albi, preferații mei. Da? Atunci caut și eu negre. Ha, și uite că i-am găsit. Negru. Alb. Hei, dragilor! Aici, challenge-ul nostru a luat sfârșit. Este târziu și magazinul se închide. Scrieți în comentarii care este scorul și cine a câștigat. Noi vă spunem pe curând, pa, pa!